Parcul Național Cozia se află localizat pe raza județului Vâlcea, în partea central-sudică a Carpaților Meridionali, având o suprafață totală de 17.100 hectare. Pe întreg acest areal protejat, administrația Parcului Național Cozia a identificat și cartat un număr de 20 de habitate naturale. Toate aceste habitate sunt și în listele Directivei Europene Habitate, motiv pentru care întreaga suprafață a Parcului Național a fost inclusă în rețeaua europeană Natura 2000. Dintre cele 20 de habitate naturale, un număr de 9 sunt habitate forestiere. Acestea au în componența lor diverse păduri, care includ o mulțime de specii de plante, indicatoare de habitat, precum și o piramidă trofică foarte bogată, formată din specii de faună sălbatică. Aceste habitate forestiere, având o clasificare și denumiri unitare la nivelul întregului continent european, cuprind toate etajele de vegetație forestieră, pornind de pe malurile râurilor, de la limita altitudinală inferioară a Parcului Național și până la altitudinea maximă de 1668 de metri a vârfului Cozia. Întâlnim așezate pe verticală păduri cu diverse specii de salcie și anin, păduri cu specii de frasin, păduri de carpen și stejar, păduri de fac și amestecuri ale acestuia cu alte specii, păduri de pin silvestru, iar în partea superioară a etajelor de vegetație lemnoasă întâlnim păduri acidofile, de molid. Suprafața dominantă a acestora o reprezintă pădurile pure de fag sau amestecuri cu alte specii de foioase și de rășinoase. Din inventarierile administrației Parcului Național Cozia rezultă o compoziție generală a acestor suprafețe cu habitate forestiere în următoarea formulă: fag 57%, gorun 14%, molid 18% și specii de amestec, carpeni, cireș, tei, moștrean și alte specii 11%. Pentru valoarea lor ecologică, pentru rolul lor major în menținerea vieții pe planeta noastră, dar și pentru valoarea științifică, toate habitatele naturale forestiere sunt foarte importante. De renume sunt pădurile dacice bătrâne de fag, pădurile relictare de pin silvestru, dar și cele de gorun. Acestea, din urmă, realizează în Parcul Național Cozia o interesantă inversiune de așezare pe verticală, ajungând în zona versanților sudici ai masivului Cozia, în amonte de Stânișoara, la altitudinea maximă din România, la aproximativ de 1300 de metri. Astfel poziționate, aceste păduri de gorun depășesc cu mult altitudinea lor obișnuită la nivel național, ajungând să se învecineze direct cu pădurile de molid de la limita superioară a vegetației lemnoase. O bună suprafață de aproximativ 5.000 de hectare din categoria pădurilor de fag pure sau amestecate cu alte specii de arbori au fost incluse și în Patrimoniul Mondial UNESCO. Este vorba de păduri primare, virgine sau quasi-virgine, cu arbori deosebit de mari ca diametre și înălțimi. Aici, încărcătura ca biodiversitate este una de excepție. Aceasta surprinde prin prezența unor populații de carnivore mari, urs, lup, râs, dar și o mulțime de alte animale și de plante. Foarte interesantă și bogată este și paleta botanică a florilor decorative sălbatice din aceste habitate forestiere. În zonele cu arbori mai rari, în poienițele sau în ochiurile din aceste păduri, există un adevărat paradis al florilor sălbatice. Fermecătoare prin port, culoare, parfum, întâlnim mai pretutindeni o mulțime de flori.
Pentru protejarea habitatelor naturale, Administrația Parcului Național Cozia are programe și proiecte de informare și conștientizare prin care aduce publicului larg informații relevante ale acestui capital natural, dar obține și sprijinul necesar din partea factorilor de interes pentru un bun management al acestuia.